Eu nu mai vă pus de. Nu faci, nu faci. Auzi, noi că din primul, bă, noi că nu. Ce face, bă, rămătărăți? Bă, rămătărăți, dați-vă dracu, haideți. Abă, tot, că jură, Bă, tu nu soții cu bărbatul tău, ți-i tot cu ăla. A, bărbate, iartă-mă. Bă, treceți la loc. Bă, treceți la loc. Bă, executare, că vă duc pe cap. Bă, te în gură de ăla, treci dracu, pulu, hai. Bă, nu mai vorbi prostii că te-ai văzut filmare. Filmează boxerii, filma. Ia, hai, bărbate, nu încoa să-ți filmezi. Bă, Dori. Mă. Și mai sare unul dintre voi. Bă, unul mai sare dintre voi. Lapte gros. Bă, dă ce, mă? Hai, dați numărul. Ziceți. Doi. Da. Are fi că nu spune. Ce mă să repetăm de separat? Nu mă mai joc așa. Cine n-are dat? Bă, mă jur Bă, pe ce dracu. Bine, hai să stăm. Mă jur pe ce-am mai Hai spus să că nu stăm. mi-arăt. Stai. Hai Hai să Hai stăm. să stăm. Băi, lasă pălării. Cătălin, stă jos. Nu. Și se pregătește. Nu mă luni. Bă, fii atent, acum acolo cine sare și nu zice lapte gros? Da, mă, dar nu are doamne, nu mă luni. Păi tu trebuie să stai direct să le prinzi în loc. Hai, băi. Hai să stau. Doi a 5. Vezi să nu moși și tu de coaie pare cu mușcălorii. Lapte gros. Mamă, i-a rupt. Lapte gros. Hai, dați numărul. Gata? Da. Doi. Nu. Bă, și vrei să duc unul sau trei? Ce număr cu mă? Hai, puneți-le. Bă, nu mai spune nume că te calci. Se pregătește echipa Lucianuț Marandache. Lapte gros. Ăsta are și lapte gros, 10 bucate. Hai, dați numărul. Zi. Gata? Da. 3. Nu. Nu. Dai, dracu, ce număr cu sără, mă? Bă, nu mai spune. Să fii martor. Hai. Ce număr pusără? Hai, era 1. Deci, ăsta dacă minte să spui. Nu mai loi. Hai, bă! Bă! Hai, Devi! Sărăgean, nu da mâncat azi! Sunt-te, bă, bine. Lapte gros! Mamă, Lori, dă-te la o parte. Bă, să nu cazi! Lapte gros! Hai, dați zi. 2. Nu! Era acum să-mi fac picior, să vrea 3. Bă, nu spui nimic! Nu, mai spune nu. Ce mă? Asta una nu mai spune! A. Zice numărul 1. Hai, mă, să-te. Stați mai sar și eu, stați mai sar și eu. Hai, odată, după aia de tricarea filmării. Deci știi că dacă ne puneți în lapte gros! Lapte gros! Hai, dați. 3. Da. Doamne, stați-mă jos! Hai, nu mă sar. Nebunile! După ce sari, sar mai ăsta. Hai! Hai să te mai sar și eu, dacă te-ai zis acolo. Hai, de! Vorbează capătul. Hai, de! Vezi? Ale mamă, cu genul de fosfatul! Ca vaca că... În care e șoată? Doamne, te bagă în potul. Bășinul Gheorghe. Doamne! Gheorghe, iese, mă! Lapte gros! Lapte gros, gros, așa! Hai! Ma. 2! Nu. Ce bă, nu, e de la 1 până la 3. Băi, ce asta nu e 3? A, băi! Băi! Bă, da, asta e 3! Da, asta e 3! Bă, ce-a făcut? Dați-mă dracu la prețul de A, bă! Așa! Bă, așa, dacă nu vedeți cu Păi și ce? Se tot nu se poate. fac așa? Băi! Gata, hai că vă duc și eu. Hai. Hai, bă, hai, păi dacă asta e... Hai, Lolica, ferme, mă duc și eu.
Ăia pierdut. Mă mai joc și eu. Nu mă mai joc, bine, stau eu aici. Păi alegeți. Gata, hai mai stai să Stați pară. așa, stați așa, uite, că vine echipare. Fii atent. Hai bă, ține Alice. Hai, bă! Hai că sar eu, ține-te! Da, pleacă! Ia, ok. Ridică-te! Păi eu stau, hai eu Nu stau. mai stau. Hai. Hai mă, joacă tu cu el. Da, până. Da, bă, Bă, haide! Mă joc și eu cu tot, da, aici am terminat. bagă capul, bă! Hai, mă, lasă să joace! Vezi că nu s-a spălat pe la Ia, dânsa. că eu vorbesc. Păi da, mă joc și eu, ia. Nu mai du-te juca, ia. Bine, uite, fă-ți echipă. Da, mă, joacă-te tu cu el. Bine, hai, că... Lapte gros. Na, mai te mai joci căzuși, mai stai. Stai căzuși. Hai. Lapte gros. Mai stai? Măi, rup coloana, ce-ești nebun. Nu vrea. Stați amândoi. Ha, mă, lasă, Alex, joacă-te cu el. Bă, bă, stați amândoi! Hai că stai primul. Bagă capul. Bă, Poloni! O lasă la greu, e tesitul. Dă-mi drumul la mine. Lapte gros! Își lasă de pe asta la greu. Mamă, și ce faci? Vezi, asta era fi vrea. Lasă-mă să mă joc eu cu Cătălin în jocul ăsta. Dați alegi de pierzători. Nu apă. Aole, Așa lasă un să joc! de ori. Când pierdeți? Să nu pierde nimeni Lasă un niciodată. joc, lasă un joc. Ha, mă, lasă un joc. Vezi după aia. Am cu sărut. Lapte gros. Lapte gros! Noapte, vezi că mă enervezi. Dacă nu să te ții. Îi dă de ăsta edita mai pumnul. Vezi cum e. Îi dă de edita mai pumnul, mă doare. Ce să-ți faci dacă îmi deții bine? Mă doare degetul. Așa am sărit. Bă, sări ăsta și... Ei, de-aia fianță, tu știi că trebuie să pui bine pom. Nu trebuie neapărat. E, tu nu Păi pui Tu pusezi? Tu pusezi? Da, cu degetele așa. Vezi ce să-ți faci? Hai, zic-te mă colaterală. Chemăm ambulanța. Facem, bă, când eram mai mic, nu știu, eram mai și eu, m-am urcat sus pe WC, știi că era WC-ul ăla. A, știu faza. Eu repede chemați ambulanța, că nu... Bă, ce o să pui? Apoi voi doi. Mamă că noi stăm, că noi rămasă. Hai Cu că figura aia. Figura 64 sau 69. Așa cum o vrei. Eu aleg de meu. Hai, aleg. Să mă lasă... Să sar pe voi! Nu mă sar eu pe tine, vină în pane, bă. Hai, dați-vă pome, hai. Dați-vă în pula mea, nu? Hai, cătăine! A, bă! Aoleu, Doamne, ce găsit? Păi iar tu la fel, sar, nu te și pe ăștia. Păi, Cătălin! Păi, Cătălin! Mușcă! Mai da, dracu, ce prost sunteți, n-am văzut așa ceva. Pacier, băi! Mușcă-te pe el! Hai stai tu primul, că nimic